Salutare tuturor și bine v-am găsit, fraților, la un nou clip de această dată. Oameni buni, din câte puteți vedea, o să dăm 1 versus 1 cu cel mai bun mobile player din România, oameni buni. El este Enigma. Enigma, spune și tu aici un salut. Salut. Forță. Oameni buni, Enigma este în clan cu mine, este în Royal Savage. Forță, forță, Royal Savage, oameni buni. Dar înainte să zic mai multe chestii, nu uitați să apăsați acolo butonașul de like și de subscribe, băieți. Follow pe Instagram la 1robinetunu, join pe camera de Discord pe care o aveți în descriere, pentru că acolo ținem foarte, foarte, foarte mult legătura, și pe Instagram, bineînțeles, băieți. Imediat facem și noi 10k pe Instagram, oameni buni, și o să avem și noi swipe up, așa că dacă vreți să mă ajutați pe mine mult mai mult și să vorbim iarăși, puteți să dați acolo un follow pe Instagram la 1robinetunu. Dă-i start, că pot să vorbesc. La 1robinetunu, oameni buni, și când folosiți codulețul meu pe suportă creator, cum am zis și mai demult, că facem, dau băieți mai multe gifturi dacă o să folosim și să ne strângem un anumit număr de fapt de oameni pe pe coduleț. O să am zis, adică știu că am făcut-o ca companie, dar nu contează, că o să dau mai multe gifturi, băieți. Știu că până acum am făcut doar 2 giveaway-uri, dar nu contează asta neapărat, pentru că de acum înainte o să facem puțin mai multe. Voi când folosiți codulețul meu de suportă creator, puneți Insta story, îmi dați tag, eu vă dau repost, like pe cum se cheamă, pe Instagram. Am văzut că ai căzut, urci, ok. Like pe Instagram și, oameni buni, gradul de suporter pe camera mea de Discord, unde puteți participa la diferite custom game-uri. Hai să mă duc și aici și vreau doar să-mi leg asta. Pam, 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 băieți. Cum am spus și mai devreme, el este cel mai bun mobile player din România, din câte am înțeles. Și este chiar în clan cu noi, mamă. Nu știu cât s-am dat acolo. Well played, well played, GG, frate, GG. Tu, oameni, sper să nu-mi iau bătaie, că ar fi a doua rundă, băieți, când... adică a doua oară când mi-aș lua bătaie grav de la doi de pe platforme diferite și nu vreau chestia asta, băieți, credeți-mă. Bun, hai să spargem imediat chestia asta și îi dăm, băi, oameni buni. Filmez chestia asta pentru că nu știu câți dintre voi știți și sper să fie destul de ok de uitat clipul. Dacă nu, îmi cer mii de scuze, promit că, virgulă, când o să mă întorc, oameni buni, o să depun mult mai mult efort în editarea clipurilor, pentru că eu trebuie să ajung, băieți, pe 8 la București. Și clipul ăsta e filmat pe 7, băieți. Și mai am încă un clip de filmat, dacă nu o să fac live pe Instagram, când o să se întâmple, și o să anunț și pe comunitate, băieți. Așa că fiți activi acolo și pe Instagram, dacă vreți să vorbim, bineînțeles, nu o să fie Fortnite acolo, dar o să fie chestii legate de mine și acolo puteți să mă întrebați chestii mai personale, habar nu am, nu știu, găsiți voi despre ce o să vorbim, pentru că sunteți băieți mari, băieți deștepți și... putem vorbi super mega lejer. Băi, Enigma, până acum n-am apucat să fac și eu, bă, nicio schemă, frate. Și vreau să fac și eu scheme din alea cu edit ca lumea, că nu știu ce, că nu știu cum. Ok, mai bine nu. Și când am făcut... Okay. Nu, 180. Enigma, mamă, am zis gata, asta am fost. Nu s-a schimbat armă. Anyway, las că a fost mai bine, frate, pentru mine. O să fiu prezent, băieți, pe data de 8 la București, până pe data de 10, bine, 11 dimineața, la 11 și ceva am tren înapoi spre Azuga. Dar v-am zis iertare pentru că nu o să fie clipurile atât de ok editate, pentru că, băieți, nu știu câți dintre voi știți, dar în curând trebuie să-mi iau PC-ul și abia după, să zicem, că aș putea să-mi iau un laptop dacă nu o să mai fac upgrade-uri gen la... PC sau chestii. Bine, upgrade-ul nu o să mai am nevoie după ce mi-l iau pe ăla, dar așa ca fapt divers. Trebuie să strâng bani, băieți, să-mi iau și un laptop, pentru că am nevoie, băieți, că na, se mai întâmplă câteodată să fiu pe drum, să nu pot să editez, să nu fiu acasă, să fiu undeva și chiar n-ar strica un laptop. Gen, în momentul de față chiar m-ar fi salvat un laptop, pentru că puteam, mergeam, îmi luam căștile și filmam for fuck's sake, și aia era. Filmam de la București și, băieți, o să facem și un vloguleț la BGV, așa că dacă mă vedeți pe acolo, vă rog frumos, treceți pe la mine, bineînțeles, dacă vreți să apareți și în vlogul meu. Dacă nu puteți, pur și simplu să treceți și să ziceți, bă, Robi, nu vreau să apar în vlogul tău, ci nu o să facem vlog. Te-am auzit cum ai căzut, vrei să vin jos sau urci? Stai că urc cu... Cu 90 cu grappler, și nu o să trag. Cu grappler, ok. Bun, și da, mai zic încă o dată, îmi pare, băieți, foarte rău, gen, sincer, credeți-mă că vreau neapărat să depun cât de mult efort pot canalului și, ce zic,
chiar îmi pare rău. Și gen, am avut perioada asta în care n-am postat clip, băieți, pentru că am primit niște sfaturi de la un băiat că, bă, mai bine nu postezi astăzi clip, gen atunci când n-am postat, sau mi se pare că am făcut live, nu știu dacă am avut o zi în care n-am postat. Ba da, ieri n-am postat, de fapt, cum vedeți voi clipul ăsta, alaltă ieri n-am postat. N-am postat pentru că voiam să vă mai fac așa puțin chef de mine, că așa zilnic nu știu cât de... Cred că a fost, eu chiar zic că a fost ok faza asta că n-am postat atunci. Pentru că, nu știu, poate v-am făcut și voi iarăși chef de mine și eu că am zis asta odată, dar nu contează. Mamă, păzea că e nimic mai periculos. Băi, deci, eu chiar, chiar nu vreau să zic nimic că... E foarte greu, băi, să jucați mobile, nu știu câți dintre voi ați jucat vreodată mobile. Enigma, tu cum joci mobile? Am înțeles că sunt mai multe feluri. E modul Octopus, nu? În care prinzi... Eu joc Octopus, adică... Nu, Octopus, asta 8 degete. Eu joc 6. Și asta cum se cheamă? Nu știu. Nu știu, băieți, dacă aveți idee cum se cheamă și dacă v-ați uitat până aici, scrieți acolo 6 degete, oameni buni, în secțiune de comentarii. Și dacă aveți idee cum se cheamă modul în care Enigma joacă, oh god, scrieți acolo în secțiune de comentarii, pentru că noi nu știm. Mamă, Enigma, ce-mi faci tu mie, tată, ce-mi faci tu mie, hai iar cu grappler, urcă. Hai box, hai că vin. Mamă, deci, băieți, țineți-vă bine, eu astăzi am jucat foarte puțin, pentru că... m-am axat să... Enigma, de ce te joci cu sentimentele? Nu, Enigma! Ok. GG's, frate. Enigma, tu te cam joci așa cu sentimentele mele. Tu vrei să fac palpitații de-alea la inimă și să mă sperii și să cad pe spate și să mă duc. Tu asta vrei. Nu? Nu vreau. Nu, păi nu vrei, frate, că tu ești de treabă, respect. Bun. La pam, pam, pam. M-am abătut de la primul subiect cu RS-ul, pentru că v-am zis că el e membru în RS. Băieți, e singurul membru de mobile din RS și dacă jucați mobile, sau mă rog, momentan căutăm mai mult oameni pentru trickshot, deci dacă vă pricepeți la trickshot-uri pe Fortnite, puteți aștepta aplicațiile pentru Royal Savage, pentru că asta ar fi unul dintre motivele principale pentru care am făcut eu acel live cu Trickshot-uri, pentru că noi vrem să facem un montaj de Crăciun, oameni buni, și n-avem oameni care să facă faze. Bine, acum le-am zis eu pe grup, băi, faceți și voi ceva acolo, pentru că ne trebuiesc faze. Și dacă, băieți, v-am zis, vă pricepeți, oh my god, ce s-a uitat Enigma. Dacă vă pricepeți, puteți foarte... Enigma, mă uit de la tine. Mă aud de la tine. Da? Mă dau pe stai cuvânt acum. Ok, ok, dă-te cuvânt. Mă rog, băieți, l-ați auzit el, nu mă uiteți vocea. Gata? Ok, perfect, s-a dat pe mut. Mai sunt high ground sau low ground? Ah, eram high ground. Hai să cobor la el, pentru că așa e ok. Hai, Robin, battle pe Enigma, mamă, băieți. Ok, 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 bă. Enigma, nu? Nu, Enigma. Deci dacă-l bat aici, băieți, sunt zeuți. Ok, i-am dat hit. Ok. Un pic periculos azi, Robi. Hai, băi, Robinete, că poți, frate, poți să bați. Poți, come on. Vă dați seama, băieți, cât de bun e dacă, gen, el mi-a luat rundă și el e mobile. Și e, gen, foarte greu să jucați mobile, de asta zic. Și de asta mă mir. Și chiar am respect enorm, băieți, față de orice player. Pentru că, până la urmă, băieți, toți încercăm să facem ceva. Chit că nu este mai mult sau mai puțin, nu vine să cred, băi, Enigma, GG's. Bine, bine jucat, frate, hai să vedem și noi cât am filmat. Am filmat 9 minute, băi, Enigma, ce părere ai de asta, frate? Stai, e frumos. Forță, frate. Oricum, băi, deci chiar dă-te iar pe mult, dar poți să ascult ce zic. Gen, chiar te rog. Băi, gen, acum, no joke, adică fără niciun mișto, eu chiar te apreciez, frate, pentru tot ce faci. Nu trebuie să te dai de pe armuț sau chestii pentru că să mă au dublu iar, dar așa că știu că ești în spatele meu, mă mir că că ai ratat ăla, dar e ok. Chiar repet, chiar apreciez, băieți, orice player și chiar apreciez dacă voi chiar încercați să faceți ceva. Bineînțeles și dacă vă jucați de amuzament, pentru că până la urmă de asta sunt jocurile, oameni buni, să le jucăm pentru amuzament. Acum cei care o iau la un mod competitiv, nu știu, treaba lor. Asta pot să zic. Enigma, nu! Ok.
Băi, îmi stă inima maxim, băieți, când vine așa aproape de mine. De ce? Pentru că el are aim assist. Bine, acum eu știu că Enigma nu joacă cu el, băieți. Deci Enigma nu joacă aim assist. Gen, tot ce face, nimerește așa fără să joace cu aim assist. Da, deci Enigma, fii atent. Bine, ai jucat foarte bine, bine ai jucat, tot în fact. Eu o să opresc clipul aici pentru că nu vreau să-l fac mai lung sau mai scurt de 10 minute. Ai ceva să le zici la băieți? Băieți, până atunci nu uitați să apăsați acolo butonul și dați like acolo pe Instagram, join pe camera Discord. Codulețul meu pe item shop foarte important și băieți, el este Enigma, cel mai bun mobile player din România, din spusele multora. Asta am dedus eu și din modul în care el joacă, așa că Enigma, asta a fost băieți.